Luceafărul. A fost odată ca-n povești, a fost ca niciodată. Din rude mari împărătești o prea frumoasă fată. Și era una la părinți și mândră în toate cele, cum e fecioara între sfinți și luna între stele. Din umbra falnicilor bolți ia pasul și-l îndreaptă lângă fereastră, unde-n colț luceafărul așteaptă. Privea-n zare cum pe mări răsare și străluce, pe mișcătoarele cărări corăbii negri duce. Îl vede azi, îl vede mâni, astfel dorința-i gata. El iar privind de săptămâni îi cade dragă fata. Cum ia pe coate și răzima visând ale ei tâmple, de dorul lui și inima și sufletul se umple, și cât de viu s-aprinde el în orșii care sară spre umbra negrului castel, când ea o să-i apară. Și pas cu pas pe urma ei alunecă n-o daie sând cu recele-i scântei o mreajă de văpaie, și când în pat se întinde drept copila să se culce, îi atinge mâinile pe piept, închide geana dulce și din oglindă luminiș pe trupul se revarsă, pe ochii mari bătând închiși, pe fața ei întoarsă. Ea-l privea cu un surâs. El tremura în oglindă, căci urma adânc în vis de suflet să se prindă, iar ea vorbind cu el în somn, oftând din greu suspină. O, dulce al nopții mele, domn, de ce nu vii tu? Vină, cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază. Pătrunde în casă și în gând și viața-mi luminează. El asculta tremurător. Se aprindea mai tare și s-arunca fulgerător, se cufunda în mare și apa unde a fost căzut în cercuri se rotește, și din adânc necunoscut un mândru tânăr crește. Ușor el trece ca pe prag pe marginea ferestii și ține în mână un toiac încununat cu trestii. Părea un tânăr voievod cu păr de aur, un vânăt ciulci se încheie not pe umerele goale. Dar umbra feței străvezii e albă ca de ceară. Un mort frumos, cu ochii vii, ce scânte în asfalt. Din sfera mea veni cu greu ca să-ți urmez chemarea, iar cerul este tatăl meu și mumă mea e marea, ca în cămara ta să vin să te privesc de-aproape. Am coborât cu al meu senin și m-am născut din o, vin, odorul meu nespus, și lumea ta o las. Eu sunt luceafărul de sus.
iar tu să-mi fii mireasă. Colon palate de mărgean tăi duce veacuri multe și toată lumea-n ocean de tine o să asculte. Oh, ești frumos cum numai-n vis un înger se arată, dar pe care ce-ai deschis noi merge niciodată, străin la vorbă și la port, lucești fără de viață, căci eu sunt vie, tu ești mort și ochiul tău mă îngheață. Trecu o zi, trecură trei, și iarăși noaptea vine luceafărul deasupra ei cu razele-i senine. Ea trebuie de el în somn aminte să-și aducă și dor de-al valurilor domn de inimă apucă. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe-o rază, pătrunde-n casă și-n gând și viața-mi luminează. Cum el din cer o auzi, se stinse cu durere și cerul începe a roti în locul unde piere, în aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a haosului văi un mândru chip se-ncheagă. Pe negre vițele-i de păr, corana-i arde pare, venea plutind în adevăr scăldat în foc de soare, din negru giul se desfășor marmorele brațe. El vine trist și gânditor și palid de la față, dar ochii mari și minunați lucesc adânc, himeric, ca două patimi fărăsați și pline de întuneric. Din sfera mea veni cu greu ca să te ascult și acum. Și soarele e tatăl meu, iar noaptea mi este muma. O vin, odorul meu nespus și lumea ta o lasă. Eu sunt luceafărul de sus, iar tu să-mi fii mireasă. O vin în părul tău, bălai sanin cu nun de stele, pe amele ceruri să răsai mai mândră decât ele. Oh, ești frumos cum numai-n vis un demon se arată, dar pe calea ce-ai deschis noi merge niciodată. Mă dor de crudul tău amor a pieptului meu coarde și ochii mari și grei mă dor, privirea ta mă arde. Dar cum ai vrea să mă cobor? Au nu înțelegi tu oare cum că eu sunt nemuritor și tu ești muritoare? Nu caut vorbe pe ales, nici știu cum aș începe, deși vorbești pe înțeles, eu nu te pot pricepe. Dar dacă vrei cu crezământ să te îndrăgesc pe tine, tu te coboară pe pământ. Fii muritor ca mine. Tu-mi chiar nemurirea mea în schimb pe o sărutare. Dar voi să știi asemenea cât te iubesc de tare, da, mă voi naște din păcat primind o altă lege, cu veșnicia sunt legat, ci voi să mă deslege. Și se tot duce, s-a tot dus. De dragul unei copile s-a rupt
din locul lui de sus, pierind mai multe zile. În vremea asta, Cătălin, viclean copil de casă, ce umple cupele cu vin mesenilor la masă, un paș ce poartă pas cu pas a împărătesei rochii, băiat din flori și de pripas, dar îndrăzneț cu ochii, cu obrăjei ca doi bujori de rumeni, bate-i vina, se furișează pânditor privind la Cătălina. Dar ce frumoasă se făcu și mândră, ars-o focul. Ei, Cătălina, cui acu ca să-ți încerci norocul? Și întreacă-t-o cuprinsă lin într-un ungher de grabă. Dar ce vrei, mării, Cătălin? Ia du de-ți vezi de treabă. Ce voi? Aș vrea să nu mai stai pe gânduri totdeauna, să râzi mai bine și să-mi dai o gură, numai una. Dar nici nu știu măcar ce-mi ceri, dă-mi pace, fugi departe. Oh, de luceafărul din cer, m-a prins un dor de moarte. Dacă nu știi, ți-aș arăta din bob în bob amorul, ci numai nu te mânia, ci stai cu binișorul, cum vânător întinde în crâng la păsărele lațul, când se întinde brațul stâng să mă cuprinzi cu brațul și ochii tăi nemișcători sub ochii mei rămâie. De te înalți de subțiori, te înalți din călcâie. Când fața mea se pleacă în jos, în sus rămâi cu fața. Să ne privim nesățios și dulce toată viața. Și ca să-ți fie pe deplin iubirea cunoscută, când sărutându-te mă înclin, tu iarăși mă sărută. Ea l-asculta pe copilașul uimită și distrasă, și rușinos și drăgălaș, mai nu vrea, mai se lasă, și zise încet: încă de mic te cunoșteam pe tine, și guraliv și de nimic. Te-ai potrivit cu mine, dar un luceafăr răsărit din liniștea uitării dă orizont nemărginit singurătății mării. Și tainic genele le plecă, ci mi le umple plânsul, când ale apei valuri trec călătorind spre dânsul, lucește cu un amor nespus durerea să-mi alunge, dar se înalță tot mai sus ca să nu-l pot ajunge. Pătrunde trist cu raze reci din lumea cel desparte, în veci îl voi iubi și în veci va rămânea departe. De aceea zilele nu sunt pustii ca niște stepe, dar nopțile-s de-un farmec sfânt ce nu-l mai pot pricepe. Tu ești copilă, asta e. Hai și-o-mi fugi în lume, doar ni s-or pierde urmele și nu ne-or ști de nume, căci amândoi vom fi cu minți, vom fi voioși și teferi. Vei pierde dorul de părinți și visul de lucefer. Porni luceafărul, creștea un cer al lui aripe și căi de mii de ani treceau în tot atâtea clipe. În aer rumene văpăi se întind pe lumea întreagă și din a haosului făi un mândru chip se încheagă, un cer de stele de desubt, deasupra-i cer de stele, părea un fulger neîntrerupt rătăcitor prin ele.
și din a haosului văi jur împrejur de sine, vedea ca în ziua cea dintâi cum izvorau lumine, cum izvorându-l înconjor ca niște mări de-a notul. El zboară când purtat de dor până piere totul, totul, căci unde ajunge nu-i hotar nici ochi spre a cunoaște, și vremea încearcă în zadar din goluri a se naște, nu e nimic și totuși e o sete care-l soarbe. E un adânc asemene uitării cele oarbe. Pe greul negrii vecinicii, părinte, mă desleagă și lăudat în veci să fii pe-a lumii scară întreagă. O, cerem, Doamne, orice preț, dar dă-mi o altă soarte, căci Tu izvorești de vieți și dătător de moarte. Reia-mi al nemuririi nim și focul din privire și pentru toate dă-mi în schimb o oră de iubire. Din haos, Doamne, am apărut și m-aș întoarce în haos și din repaus m-am născut. Mi-e sete de repaus. Hiperion, ce din genunchi răsai contreagă lume, nu cere semne și minuni care n-au chip și nume. Tu vrei un om să te socoți, cu ei să te asameni, dar piară oamenii cu toți, s-ar naște iarși oameni. Ei numai doar durează în vânt deșerte idealuri, când valuri află un mormânt, răsar în urmă valuri. Ei doar au stele cu noroc și prigoniri de soarte, noi nu avem nici timp, nici loc și nu cunoaștem moarte. Din sânul vecinicului ieri trăiește azi ce moare. Un soare de s-ar stinge în cer, răsare iarăși soare. Părând pe veci a răsări din urmă moarte al paște, căci toți se nasc spre a muri și mor spre a se naște. Iar tu, Hiperion, rămâi oriunde apune. Cerem cuvântul meu din tâi să-ți dau înțelepciune. Vrei să dau glas acelei guri ca după ei cântare să se ia munții cu păduri și insulele în mare? Vrei poate în faptă să arăți dreptate și tărie? Aș da pământul în bucăți să-l faci împărăție. Îți dau catarg lângă catarg, o știr spre a străbate pământul în lung și marea în larg. Dar moartea nu se poate. Și pentru cine vrei să mori? Întoarce-te. Te îndreaptă spre acel pământ rătăcitor și vezi ce te așteaptă.
În locul lui, menit din cer, Hiperion se-ntoarse. Și ca și în ziua cea de ieri, lumina și-o revarsă. Căci este sara n-a sfințit și noaptea o să înceapă. Răsare luna liniștit și tremurând în apă și umple cu ale ei scântei cărările din crânguri. Sub șirul lung de mândri tei ședeau doi tineri singuri. O, lasă capul meu pe sân, iubito, să se culce sub raza ochiului senin și negrăit de dulce. Cu farmecul luminii reci, gândirile străbate-mi, revarsă liniște de veci pe noaptea mea de patimi. Și deasupra mea rămâi durerea mea de-o curmă, căci ești iubirea mea din tâi și visul meu din urmă. Hiperion vedea de sus uimirea în alor față. Abia un braț pe gât i-a pus și ea l-a prins în brață. Miroase florile argintii și cad o dulce ploaie pe creștete la doi copii cu plete lungi, bălaie. Ea, îmbătată de amor, ridică ochii, vede luceafărul și încetişor dorințele încrede. Cobori în jos, luceafăr blând, alunecând pe o rază. Pătrunde în codru și în gând, norocum luminează. El tremură ca alte dăți, în codri și pe dealuri, călăuzind singurătăți de mișcătoare valuri. Dar nu mai cade ca-n trecut în mări, din tot în altul. Ce-ți pasă ție, chip de lut, dacă o-i fi eu sau altul? Trăind în cercul vostru strânt, norocul vă petrece. Și eu în lumea mea mă simt nemuritor și rece.